Salut! Deci asta este apartamentul mai mare de la etajul 4, intrarea în apartament. Intrăm în apartament, deci în dreapta avem panou, în stânga avem spațiu de depozitare generos pentru un șifonier. Hall, practic, hall, borbil de hall. Bun, aici avem se deschide un living și cu o bucătărie destul de mare. Living-ul și cu bucătărie destul de mare. Vedem acum pe geam la bucătărie. Bine, aici bucătăria mai are o mică nișă. Avem bucătărie mare pătrată. În bucătărie se vede acest bloc, dar blocul mai înalt de atâta nu este, se vede în spate piatra mare în spatele blocului, dar obstrucționează din vedere. Ieșim pe terasa din living. În continuare blocul în construcție, mai mare de atâta nu o să fie din ce mi-a zis domnul. Aici se vede în dreapta culmea rufurului. Piatra mare în spate, o bucățică de piatra mare. În rest, peisaj urban. Nu e foarte urât, dar nu e nici extraordinar. Asta este terasa. Nici asta nu este acoperită. Cum se vede, nu este acoperită deloc terasa. Este un pic mai lat balconul ăsta, dar neacoperit, să știți, da? Lat și neacoperit, exact ca și sus. Ne întoarcem înapoi în casă. Închidem ușa de la balcon. Mai greu închidem, dar închidem. Ne întoarcem în hol și aici se deschid cele două camere și dormitoarele și băile. Începem cu dormitorul. Să șterg un pic ventila. Așa. Poate se vede mai bine. Deci avem un dormitor aici. Un dormitor destul de mare. Nu foarte mare, dar potrivit ca și dimensiune. Este același peisaj care l-ați văzut de pe balcon. Din dormitor. De pe balconul e același balcon, e un balcon comun între dormitorul ăsta și baie și bucătărie și living. Deci bucătăria, living-ul și dormitorul acesta au un balcon comun. Aici intrăm în baie. Baia, din păcate, nu am acum lumină să vă arăt. Este cu toaletă, spațiu pentru mașină de spălat și o cadă. Baia este destul de mare. Prima baie aceasta. Mergem la următoarea baie. Această baie este dotată cu cabină de duș și toaletă. Și asta suficient de mare. Nu foarte mare. Mai mare baia din dreapta. Asta e baia din stânga, care e un pic mai mică. Și ajungem la ultimul dormitor. Dormitorul pare un pic mai mic, cu acest colț aici. Și de aici se vede înspre curtea interioară a blocului. Deci cam asta, se vede o bucățică de tâmpa, dar cam atât. Cam atât de aici. Asta este apartamentul cu 10 metri pătrați în plus, care este cu câteva mii de euro mai scump. 10 metri pătrați în plus, însă priveliștea nu este la fel de faină ca în partea cealaltă. Ne îndreptăm ușor spre ieșire. Asta este.